Puiul. Puiul. Vezi, Ana, puiul? Ai grijă. Ei. Opa. Opa. A fugit puiul. Nu vrei să ne plimbăm cu bicicleta aia? Nu vrei cu bicicleta să ne plimbăm? Ha? Stai să vedem unde e bicicleta. Stai așa. Mama, unde e bicicleta? Da. Stai. Ham. Oba. Opa, așa. Yay. Haide. A? Da. Vum. Haide, dă-i la pedale. Pune picioarele pe pedale, așa, și dă-i. Dă-i. Yay. Râma. Yay, râma. E râma. Ok? Nu contează. Neamilu? Unde e râma? Aici. Lasă-o. Vezi că e la tine muzuman. Intră în pământ, trage-o. Să trag? Da. Ca să nu intre. Vezi că ți-o trag eu acum. Nu. Stai cu uite, mă. Unde? De acolo. Uite să nu casă. Săraca. Ce vrei tu, râma? Nu omoră. Ai văzut ce a făcut?
Unde? Râma! Șapte! Ce lângă? E. Nu e șarpe. E râma. Ești prea aproape. Așa. Cam așa. Seara. Punc. Am negoasă. N-ai! N-ai! Parcă roșie. E parcă e castravete. Hapa sus! E parcă roșie când o pun sus. Sau când o iau sus. Se înroșește de rușine. Dacă vrea și Ana acum să se joace cu ea. Ui. A futut, bă, măta de proastă. Ce-ai făcut, drag? Am scos o tucănică din ea. E al tău? Ține. Oh? Ce faceți? Hă? Ne-am luat pe ea? Nu, a luat-o de la Alin. Vrei? Oh? A căzut? Cred că a făcut un cucui. Ne facem pipi pe ea? Stai puțin. Așa, nu! Ține sus! Să nu vină. E cam rapidă să se ducă în pământ. Bu? O coadă? Mai sunt șarpi? Doi crocodili mai mici. Bine de iarbă. Tu știi cum sunt bune astea? Prăjite? Eu. Nu mă, Saramut. Nu, în China le mănâncă prăjite. Nu pot să le omor pe astea? Cum adică o? E râmă. Cum pot să le omor pe astea? Le sufli în cur până le ies ochii. Zi, cum pot să-l... Cum pot... Ce râzi, bă? Dar de ce stai așa? Că vine râma. E? Rămoaca. Lasă-mă că ea se distrează. E, văd, da. Joacă-te tu cu ea. Hell bre. Stai. Opa, sus! Stai cu mine. Oh. Să-mi cotopătărește. Ce facem? Să-mi cotopătărește. Hai, nu, stai. Hai! Ana, stai puțin. Pui. Tuf! Ai, la numai. Ha? There. Lelei. Da, ce?
Păi da, de ce nu-i dai bățul ăla direct, mă? Mai punem asta. Da, te garui. Da puțin. Ce roșie dacă pun o soare. Băi, ce tare ești, mă. E ce? Unde mergem? Unde mergem? Nu o pune acolo, să nu pui mingea acolo, Ana. Lasă căciula. Lasă căciula. Haide. Cam doar dacă nu o lași pe aici. Ce? Zice că cam doar dacă cade aici. Și eu cred. La coaste s-ar putea să se lovească. Știi cam câți ani trebuie lui asta să facă șarpe? Da. Asta nu se face șarpe. Dar ce să face, mă? Șerpii cum crezi că să fac? Nu din astea. Na? Să unezi vreo câteva de-astea și să prelungești să fac șarpe. N-ai vezi cum face de ți-o scapă frate tu pe nas. Dar cum se unesc? Cur în cap, cap în cur, cum se unesc? La grămadă. Stai puțin, Ana, stai puțin. Să pun în 69 și iese un șarpe cu ochelari. Dacă nu știi care cur, care poți să pune să pune așa aici. Dacă intră una de asta în curul la linie, șarpele cu ochelari. Eu când eram mic am avut limbrici. Da, și eu, mă. Și ții minte că am scos unul, era, cred că avea vreo 10-15 cm. Și l-am găsit în kilo și după aia mă jucam cu el. Aveam, nu mai știu, dar 5-6 ani. Ana! Unde ai tăiat-o? Spre ce direcție ai plecat, te rog frumos? Haide, vină încoace. Vrei să dai ture tu? Care-i treaba? Ai chef de sport? Aoleu, ești la ora de mișcare? Da, de vreo 3-4 ore tot faci tu mișcare. Ce înseamnă moaca aia? Ce cu moaca aia? Hei, babi glu. Hei de babu bu. Hei de babu. Să o pui undeva bine, să o păstrăm.
Nu, în gură, ca să nu-i fie frig. Ia-l aici. E râma. Alina are râmă. Râmă. Hihi. Am să beau apă. De ce? Aștept să faci pipi sau ce? Porcul, Luna, Bine. unde e plină, mă? Deci am zis, cine vicioase? Aoleu, îmi fi mâncat super glupul asta. Mamă. Ce, mă? A, mai ai una? Uite, încă o râmă, yeee! Te mai iubită. A, asta n-a făcut plajă. Ia pune-le împreună. Nu le amândouă, una peste alta. Bă, una peste alta, bă. Lasă-mă că e așa, e una peste Ia alta. mișcă pe aia. Asta? Da, că aia nu se mișcă, nu vezi? Ia să-l vezi cum se sudează. Sudează. Nu pământul ăsta. În care pământul vei ciment? Ăsta e pământ. Ăla, păi și unde intră, că n-are loc? Dede! Ăsta parcă e mort. Nu e moartă, se preface ea. Nu, nu Da. e moartă. Eu. Ce, a vomitat? Nu, dar parcă se unește cu aia. Aha. O să facem o mână. Ha? Râmă, nu api. O, aici că e. Nu mai mergi nu mă. Dar n-ai mă unul în mână. Tanto. Nu mergi nu. Hai, Ana, mergem în casă? Că se lasă frig. Nu văd că se sudează. Tu așa repede vrei? Aparatul de sudut. Ai încercat să le bagi priză, să vezi cum se sudează? Le poate bagă ăsta vreuna priză de ne lasă fără lumină. Căutăm defecțiune. Admirae. Măcar dacă o bagi în priză, o bagi la tine în dormitor, să miroasă la tine friptură. Deja nu vrem. Pitico. Pitice lui că și-a făcut aia. Pitico. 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 Pitico.